Bun găsit, dragi telespectatori, sunt Aura Stoienescu și astăzi la emisiunea La fața locului vă invit la sediul PNSCD Gorj, unde președintele organizației județene, domnul Matei Catrinoiu, ne-a invitat pentru a ne aduce la cunoștință și a ne pune în vedere o problemă apărută în legislația românească legată de impozitele în agricultură și un partid țărănesc e normal să se aplece asupra problemelor țăranilor români. Bună seara! Bine v-am găsit! Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră! Stimați cetățeni ai Gorjului, stimați cetățeni din România! În această perioadă trăim cele mai crunte momente care se pot abate asupra țăranului român. La umbra anumitor lucruri care se întâmplă de zi cu zi și îndoctrinând oamenii cu tot felul de probleme, cu pușcării, cu tot felul de alte probleme, se dau ordonanțe, se dau hotărâri de guvern care de această dată pot să facă din țăranul român o unealtă care nu mai poate fi folosită de nimeni și de nimic. Ca om care s-a născut la țară, care am ascultat firul ierbii și am văzut firul ierbii cum crește, un om care am crescut și cresc animale, știu truda țăranului, evident că mă interesează și evoluția din societate. În vederea acestor lucruri, evident că mă informez, studiez și văd tot ceea ce se hotărăște la nivel de guvern. Și am să încep cu începutul. Vă rog. Până în luna mai vor trebui declarate de către fiecare țăran și bineînțeles că vor fi vizite în gospodăriile lor atât păsările cât și animalele. Se face recensământul găinilor? Nu numai că se face recensământul, pentru că la animale mai au și alt mod de a le verifica. Animalele vor fi crotaliate și sunt crotaliate. Asta și nu în e funct, un lucru rău. Nu este un lucru rău, pentru că ele au în evidență. Deci chiar dacă amărâtul de țăran ar vrea să ascundă lucrurile acestea, nu pot să o fac. Da, da, până acum se crotaliau oile, caprele, vacile. Păi, astea sunt crotaliate. Eu vorbesc, păsările nu vor fi crotaliate, dar ele vor fi numărate și declarate. Dacă nu vor declara, vor plăti amenzi până la 100 de milioane de lei vechi. Deci vă dați seama cam pe unde ne situăm. Deci, până la începutul lunii mai se va face această inventariere per fiecare familie și fiecare gospodărie fiind obligată să le declare. Dacă acest lucru ar fi un lucru normal, ca să știi cât e șeptelul, ca să știi în ce stadiu este țara. Dar cel mai grav lucru este acela că se va trece la o impozitare a acestora cu prețuri care de multe ori vor depăși valoarea animalului. De exemplu, la Gorj, județul care este pe locul 2 după Brăila privind taxele și impozitele pe animale, care urmează să facă în 2017. Că dacă nu vom lua atitudine, vor pune la pământ tot. Stimați concetățeni,
Situația este atât de gravă și a poate să scape de sub control dintr-un moment într-altul. Acest lucru, că vă dați seama, dacă nu vei răspunde la aceste impozitări, amenzile sunt extraordinar de mari, v-am spus, circa 100 de milioane, da? Plus, dacă n-ai și n-ai cu ce să le plătești, vei fi nevoit să vinzi toate astea, cine ți le cumpără în condițiile astea, se va duce tot șeptelul, tot ce a acumulat amărâtul de țăran. Pentru acest lucru am supus atenției publice astăzi în grupul de dialog social care a avut loc la Prefectura Gorj, cu rugămintea ca toți parlamentarii din Gorj să antreneze această discuție, să cheme cu explicații în Parlament pe toți factorii de răspundere care au ajuns la o asemenea decizie. Haideți să spunem cine a făcut asta. Deci, impozitele și taxele sunt stabilite la nivelul fiecărui județ, da? Prin ANAF. Deci, prin ANAF, care coboară până la nivelul județelor și la județe, la comune și așa mai departe. Deci Ministerul Finanțelor, adică Guvernul. Guvernul. E o hotărâre de guvern? Este o hotărâre de guvern care este deja în aplicare dacă ea nu este combătută, dacă ea nu este împedicată. Măcar să nu rămână la suma asta. Vreau să vă spun că nici și 5 lei și 5 lei de capră și 100 de lei de vită, de bovină, este prea mult. Dar până acum se plătea? Din ceea ce știu eu, s-a lăsat așa mai moale lucrurile acestea și nu au intrat atât de tare. Aș vrea să le reamintesc guvernanților, nu cu titlul de reproș, nu cu alte gânduri ascunse, să se gândească că odată călcând cu piciorul pe grumazul țăranului vom scufunda România, pentru că talpa țării aștia și economia României nu va ajunge la linia de plutire fără o agricultură competitivă, fără o zootehnie competitivă în țara ta. Nu să luăm produse, să fim forțați să luăm produse de aiurea și ne întrebăm de ce copiii noștri sunt bolnavi, de ce atâtea lucruri apar și atâtea boli pe care nu le mai putem opri. Pentru acest lucru va trebui ca dezbaterile acestea publice să continue, oamenii să fie informați, pentru că țăranul român, care este talpa acestei țări, întotdeauna a fost vitregit. Am luat cu titlu de bună credință faptul că s-au scos 107 taxe. Dacă e să le facem calculul la toate aceste 107 taxe pe care guvernanții le-au scos, da? Ele nu înglobează, dacă va rămâne în picioare ceea ce vă spun eu acum, ele nu înglobează nici a suta parte din valorile care pot fi încasate de la amărâtul de țăran, care de multe ori nu are după ce bea apă. Da? Îi luăm unica sursă de subzistență a lui și a pieței interne. Oricum, piața internă, agricultura, este descurajată prin faptul că nu este susținută din punct de vedere legislativ, oricum nu se mai face agricultura care se făcea cu ani în urmă. Vreau să vă spun că trăim momente de coșmar. Faptul că amărâtul de țăran are un petic de pământ, nu poate să și-l muncească, din ce motiv?
Pentru că, bun, mi-ai dat pământul, dar tu când mi-ai luat mie pământul, mi-ai luat carul, mi-ai luat boi, ăia, trebuia să mi le dai înapoi. Mi-ai luat boi, mi-ai luat plugul, mi-ai luat căruța, mi-ai luat tot, da? Ei, dacă noi mergeam pe ideea de a îmbunătăți agricultura în România, nu a o aduce în starea de dezastru, pentru că, aduceți-vă aminte, mergeam de foarte multe ori în zona Brăganului și ăsta, zone imense care erau irigate. Acum nu mai e irigată o palmă de pământ. Ici, colea, unde diverse, că am dat posibilitatea altora să vină să ne fure pământul. Pentru că e un fur, doamnă. Prețul practicat și care este cumpărat pământul de la românașul nostru este un preț de nimic. Nu există ceva mai scump pe lumea asta decât pământul. Pentru că pământul are în subsolul lui de toate, dar nu numai că are de toate, el este etern. Da? Cine are pământ poate să supraviețuiască. Gândiți-vă numai atât, cât soldați români cărora li s-a promis o palmă de pământ au îngrășat cu sângele lor câmpiile întinse ale României și din alte părți ale lumii pentru o palmă de pământ. Acum ei și acea posibilitate, că vreau să vă spun că vedeam oameni care își creșteau o văcuță, un purcel, avea pe lângă casă o oiță, o căpriță și așa mai departe. La ora actuală, în momentul în care tu vii și impui să se dea asemenea taxe și impozite, da? Ai terminat cu țăranul român. Da? Asta este ultima lespede pe care o pui peste mormântul românilor. Nu se poate așa ceva, sunt extraordinar de indignat. Ca om care a muncit și muncește și acum în grădină, da? Nu pot să admit și v-am spus, am încercat ca prin atitudinea mea de a lua niște capre și astea, să-i învăț pe oameni să muncească în mod constructiv și, da? Câte capre aveți? În jur de 100. Aveți ceva impozit de plătit. Dar vă dați seama, hai că la mine până la urmă îl voi plăti. Dar nici mie nu-mi va conveni la infinit să dau acele impozite, că practic de câștigat nu ai cum să câștigi, pentru că carnea animalului este plătită la un preț derizoriu. Le-am permis să vină fără niște taxe suplimentare a celor din comunitatea europeană să ne impună carne, vezi, doamne, ouă și astea. Vă rog să mă credeți, la ora actuală s-a demonstrat, sunt foarte multe lucruri cu extraordinar de multe chimicale. Vă rog frumos, serviți mere aduse de dincolo, serviți un măr românesc, serviți un strugure din altă parte, că mănânci gumiplast. Da? Bine, nu li se impun produse din altă parte, doar că sunt mai ieftine sau sunt subvenționate la acolo. Ei, asta este problema. Iar comerciantul cumpără cei mai ieftini. Și asta e drama poporului. Că în loc să trimită oameni de calitate în Parlamentul European și în Parlamentul României să bată în special pentru amărâtul de țăran. Noi, în Gorj, am avut un mare țăran care s-a bătut cu adevărat pentru Dincă Schileru. Dincă Schileru, exact. Gândiți-vă și dumneavoastră că acum niciun reprezentant nu este care să bată pentru țăran. Că dacă ar fi fost, eu sunt convins că în Parlament niște oameni de la țară, oameni cu gândire sănătoasă, oameni care au întors de pe o parte pe alta pământul, nu i-ar fi lăsat pe acești indivizi să-și bată joc de munca lor, de viitorul lor. Ne întrebăm de ce mor atâtea sate și comune întregi? Pentru că nu li s-a permis acestor oameni. Că dacă stimulam, din contră,
Veneam cu stimulente pentru tinerii fermieri. Făceam ferme pricopsite cu animale românești. Nu mă interesa de nu știu une, că am văzut că plătim pentru capre nu știu de care, nu știu cât, subvenții. Păi bale tăle ce au? Pentru că laptele caprinelor, ovinelor, carnea porcinelor sau laptele bovinelor, da, vacilor, este mult, mult peste tot ceea ce este în comunitatea europeană. Vezi, Doamne, că ne-am șmecherit. Ne-am șmecherit, da, pentru că aceste oficioase care se întâmplă la nivel destul de înalt sunt niște șperțuri care se întâmplă acolo. Păi, dacă eu sunt în comunitatea europeană, europarlamentar, când ăla a deschis discuția pe un anumit domeniu, pe domeniul agricol, eu să am cu 5 minute idei mai multe decât el și să-l combat și să arăt. Măi, laptele vostru este atât subvenționat. Voi ne cereți nouă condiții, ne impuneți condiții egale cu voi, da? Dar de ce la condiții egale de plată către comunitatea europeană, de ce nu spuneți, bă, păi stați așa că vă dăm și subvenții egale, da? Sau la salarii care îi primesc și la comunitatea europeană, dăm și vouă, hai să nu zicem la fel ca nouă, dar măcar la jumătate. Păi lucrurile acestea, și ne întrebăm că suntem, că Europa cu o viteză, cu două, cu nouă, nu se poate, pentru că depinde de acei oameni pe care noi i-am trimis acolo, din păcate, oameni neaveniți, oameni care nu au decât un singur scop, să-și facă plinul, pentru că îi primesc mulți bani de acolo, așa, să-și facă plinul ei și copiilor și nu interesează copiii românilor. Pentru asta sunt foarte revoltat. Păi dacă tu vii cu impozitele și taxele astea, da? Evident, și ar trebui să scandalizeze inclusiv cei care trăiesc la oraș. Vă rog să mă credeți, tot ceea ce se întâmplă astăzi în România, parcă nu știu cine sau ce blesteme sunt asupra acestui popor, acestei țări. Pentru că dacă dorim să avem o țară prosperă, trebuie să facem țăranul bogat. Dacă țăranul este bogat, gândiți-vă că în 38 România era grânarul Europei. Acum exact. Suntem râsul lumii. Acum cum, domnule? Nu cultivăm nimic, da, stau terenurile necultivate. Păi stau necultivate pentru că vă dați seama, ca să ari un hectar, să ari un hectar de pământ, îți ia 4 milioane de lei. Da? Asta e tariful. Ți-a luat 4 milioane de lei ca să-ți are hectarul de pământ. Asta e minim. După care vine 2 milioane discuitul, o trecere, dacă nu 4, 2 treceri ca să ți-l mărunțeze. După aia vine semănatul, da? Și după aia vin celelalte lucrări. Gândiți-vă în ce situație suntem. Și ce punem acolo? Și ce punem, să zicem? Dacă... Ce facem cu el după aceea? Ei, îl dai gratuit. Aproape. Pentru că eu vreau să vă spun că am avut ocazia în anul 1995, când România a avut un boom de asta, o explozie de producție de grâu, da? Și ce am început noi să facem? Oamenii de la putere au spus băieților la presă, că sunt câțiva de la presă care au putut să facă lucrul acesta, zic, au scos pe piață că grâul românesc nu e bun nici la păsări de dat. Știți ce au făcut cu el? L-au încărcat pe șlepuri,
Eram în Constanța. L-au încărcat pe șlepuri, îl duceau 30-40 de kilometri în larg, zicea că l-aruncă la pești. Și veneau sub pavilion american. Nu se poate. Deci așa ne-am furat noi căciula. Din cauza asta, poporul ăsta trebuie să suporte, vă rog să mă credeți, dacă în țara asta era cât de cât o disciplină și un respect față de munca acestui popor, la ora actuală noi treceam pe lângă Europa ca racheta spațială. Pentru că nu există în lumea asta, nu există în lumea asta zone mai bune pentru agricultură decât în România. E un pământ special, un pământ care dă o roadă sănătoasă. Nu este un pământ îmbibat cu tot felul de îngrășăminte, de pesticide și de tot felul care dărâmă tot. În altă ordine de idei, vreau să spun așa și să le transmit. Știu că la ora actuală este un ministru al agriculturii din zona Medințului, domnul Daia Petre, un om cu multă experiență. Rugămintea mea este să impună pe cât se poate o îndreptare a privirii tuturor celor care sunt pe funcțiile de decizie către agricultură. Agricultura va rezolva problema României. S-a considerat că mai ușor este să furi căciula țăranului decât să iei pe-a boierului. Deci până în mai se fac aceste inventarieri și comunicări către primăriile la care ești arondat și băieții vor lua conform celor stabilite prețurile pe fiecare, pe găină, pe purcel, pe cățel și așa mai departe. Dar de ce diferă prețurile pe județ, adică taxele acestea? Păi vă dați seama, nu știu de ce criterii s-a ținut cont. Dar cine poate măcar, lua decizia la fiecare județ? Dar măcar, și acum o spun public, factorii care fac legile în această țară, Parlamentul României, parlamentarii de Gorj trebuie să ia problema asta cu titlul de urgență în mână și să o rezolve. Părerea mea este că să intervină urgent și pe o perioadă de studiu sau să zic așa, pe o perioadă de stabilitate să nu se practice nicio impozitare. Până când oamenii nu refac șeptelul, până când oamenii nu-și întemeiază o fermă ca lumea, să nu facă lucrul acesta. Lucrul asta, deci în toată țara, nu numai în Gorj. Lucrul acesta va face să se sufle în lumânarea oamenilor care cresc animale. Deci ceea ce am spus eu este scris, e negru pe alb. Sunt niște intervenții care trebuie făcute pentru că altfel vom ajunge să ne plângem de milă unii altora. Și așa cum curțile oamenilor au purcei, oițe, capre, viței și astea, vor fi nevoiți să le dea pe 2 lei. Deci vă dați seama până unde s-a ajuns. Pentru că omul nu are fân, nu are asta, ce să-i dea? Trebuie să-i dai uroaie, să-i faci asta. Dacă nu poți să-ți cultivi pământul, evident că nu poți să faci nimic. Pentru aceasta, eu cred că este de datoria morală a fiecăruia dintre noi să facem acele intervenții care să ducă la oprirea acestor lucruri care pot fi dezastroase pentru România. Se mai spune acolo despre și număr de vaci, de porci și astea, să facă acele taxe. Acelea sunt, e vorba de microfermele care pot fi
Și, domnule, dacă un tânăr, fermier, vrea să crească animale și astea, intervin un stat și dă posibilitatea acelui tânăr să le și de glia lui, de pământ, de unde este, și să-i dai și posibilitatea să câștige și el ceva. Păi dacă să fac lucrurile astea, ai terminat, că n-ai de unde să dai. Vă fac un calcul simplu, că nu e greu de făcut. O capră la ora actuală o cumperi maxim cu 1,5 milioane cu ied după ea. Oaia 200 de lei sau 2 milioane lei vechi. Ei, gândiți-vă și dumneavoastră, lâna nu ai unde să o dai, carnea a ajuns la un preț, mei și astea la prețul, hai să zic 200, ai luat, să zic, 60 de lei, 70 de lei pe un miel. Păi, gândiți-vă doar la baza materială de nutrețuri pe care trebuie să le dai acestor animale pe perioada de iarnă. Că trebuie să le dai ovăz, să le dai șroturi, să le dai porumb, să le dai fân, să le dai lucernă. Deci lucrurile astea n-ai cum să reziști. Deci suntem într-o zonă atât de minată. Și gândiți-vă, ați văzut pe televiziuni cât tapaj făceau fermierii din Franța dând drumul la cisterne de lapte și astea, pentru că nu li s-a plătit subvenția care era enormă în comparație cu ceea ce luăm noi. E, oamenii aia, indiferent că produc, că nu produc, în măsura în care au animalul respectiv, ei primesc subvenția respectivă. Și evident că le convine să stea și să facă lucruri pe care românii nu le pot face. Eu vă mulțumesc, domnule Matei Cadrenoiu, pentru această intervenție pe care o faceți, iată, și în fața telespectatorilor, ați făcut-o și în Comisia de Dialog Social. E bine că se ia atitudine, mai ales că sunteți președintele Organizației Județene a PNZ-ului de Gorj și e normal ca țărănist să vă intereseze soarta țăranilor. Să vedem, vom urmări subiectul, să vedem în continuare ce se va întâmpla. Eu i-am rugat în ședința de dialog social să purtăm discuțiile astea destul de aprinse și chiar au fost de acord, atât prefectul cât și vicepreședintele Consiliului Județean. De ce? Pentru că, vă dați seama, este în interesul comunității. Pentru că comunitatea asta care te-a pus aici sau la nivel de țară, cei care te-au dus în Parlament și astea, fă legi și pentru țăran. Corect. Așteptăm să vedem ce se întâmplă, care va fi evoluția evenimentelor. Vă mulțumesc pentru această sesizare pe care ați făcut-o prin intermediul televiziunii SA TV și vă urez succes în demersurile pe care le faceți. Și eu vă mulțumesc și asigur pe toți oamenii din județ și chiar din țară că mă voi bate până în pânzele albe, pentru că nu se poate să lăsăm lucrurile așa. Am înțeles. Mulțumesc, dragi telespectatori, pentru atenție. La revedere!